Am încheiat 111 ore de post, am făcut protocolul meu alimentar, îl puteți vedea pe story, pe Instagram, așa cum v-am zis, acolo țin lucrurile în timp real, aici fac filmulețe mai lungi. Vreau să spun un lucru celor care au fost cărcotași. Te distrugi, ce-ți faci cu corpul, ai nebunit. Dragilor, search, post, tabără de post, clinică, post negru. Un simplu search. Deci, nu mai aruncați așa noroi peste oameni, dacă n-ați nici cea mai mică idee. Eu am 5 ani de studii și voi aveți 0 informații. Oamenii plătesc mii de euro să ajungă în aceste tabere, pentru că nu toată lumea poate să țină post ca mine acasă cu 3 copii la care mai și gătești zilnic și stai la cratiță și să reziste. Ei pleacă în tabere, în păduri, la mănăstiri, unde se petrec aceste tabere, ca să fie complet izolați de tot ce înseamnă mirosuri și tot ce înseamnă mâncare. Postul este tratament pentru corp. Încercați voi să turați o mașină, motorul unei mașini 40 de ani la rând. Dar încercați așa, fără pauze. Tot din oră în oră, turați. Să vedeți dacă rezistă. Și apoi, dacă rezistă, dați o pauză. Credeți că se strică de la pauză sau de la turații? Măi, aici e un motor. Imaginați-vă când îi dai bucata aia de carne. Ce efort și forță trebuie să depună un stomac și un corp ca să proceseze fiecare micuț element. Încercați voi cu mâinile. Nici așa nu o să reușiți. Este inimaginabil cât consumă un corp și fast food-ul nici mai zic. Dar pauza este cea care permite corpului să se autovindece. N-ați auzit de autovindecare? Vă asigur că există. Sunt niște cazuri pe care dacă le studiezi, se face la pielea găină, pentru că zici, wow, se putea așa? Noi ne îmbolnăvim corpul. Ne îmbolnăvim în primul rând. Mă rog, sunt și virozele și virusuri care nu țin de noi, vin practic cu aerul. Dar foarte multe dintre boli le datorăm inflamațiilor pe care le avem în corp. Știți de unde vin inflamațiile? Din alimentație. Este simplu ca bună ziua. Toate bolile vin din colon. Iar o pauză alimentară este o binecuvântare, nu un chin. Astăzi deja sunt bine, mersi, mi-am făcut protocolul, am mâncat, sunt ok și o să continui să mănânc sănătos și safe. Și vă aștept pe Instagram, v-am zis unde vă dau sfaturi ok pentru o alimentație sănătoasă. Pentru că un mod de viață sănătos te salvează de la boli. Deci nu medicamentele, nu statul în spitale, nu statul la cozi în farmacii. Un mod de viață sănătos. Cu cât mai repede o să înțelegeți treaba asta, cu atât mai bine. Iar postul este o pauză benefică, este o binecuvântare pentru corpul nostru. Vă pup, vă mulțumesc celor care ați fost alături. Vă aștept și aici în comentarii și pe Instagram cu lucruri utile și frumoase.